Spectacolul Capra cu trei iezi se întoarce pe scena Teatrului de Copii Căluțul de Mare din Constanța. Piesa va fi jucată duminica aceasta de la ora 12. Capra cu trei iezi nu lasă deloc un gust amar, așa cum se întâmplă citind povestea lui Ion Creangă. Regizorul Gabriel Apostol reușește să creeze un spectacol de voiciune, cânt, dans și umor. Dar morala poveștii este clară, după faptă și răsplată. Hai, acum deschide ca cântat! Nu deschide, asta nu-i mămuca! Glasul ei nu e așa gros și... La fel ca în povestea originală, iezii neascultători și obraznici sunt păcăliți și înghițiți de crudul, perfidul și lacomul lup, iar acesta este pedepsit și aruncat în foc de înțeleapta și iubitoarea mamă capră, ajutată de iedul cel mic, harnic și cu minte. Finalul poveștii îi readuce însă la viață pe iezi, dar și pe găinile înghițite de lup, spre încântarea și bucuria tuturor spectatorilor care părăsesc teatrul încântați că răul a fost pedepsit, iar tristețea și suferința sunt dominate de voiciune.